Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Astăzi discutăm despre o nouă secțiune introdusă operațiunile ucrainene în Federația Rusă, care a apărut în rapoartele Institutului pentru Studiul Războiului despre războiul Rusiei împotriva Ucrainei. Discutăm despre sistemele Patriot care urmează să ajungă în Ucraina, între care unul care tocmai a fost aprobat de către Senatul României, și discutăm despre luptele care continuă pentru Precistivka din regiunea Donetsk. Actualizez și hărțile cu evoluțiile fronturilor din Ucraina prezentate de către analiștii de la Deep State și Institutul pentru Studiul Războiului și vi le prezint, cum o fac de obicei, la finalul materialului. Analiștii Institutului pentru Studiul Războiului introduc o nouă secțiune, operațiunile ucrainene în Federația Rusă, în rapoartele lor despre invazia rusă a Ucrainei. Institutul prezintă o nouă secțiune, evaluarea campaniei ofensive a Rusiei, războaiele împotriva Ucrainei, operațiuni ucrainene în Federația Rusă, care va urmări atacurile terestre, operațiunile ofensive și loviturile cu rază lungă de acțiune ucrainene pe teritoriul Rusiei. În viitor, Institutul va raporta în această secțiune despre actualizări tactice privind operațiunile ofensivei ucrainene în regiunea Kursk, cu excepția cazului în care există schimbări semnificative în situația de pe teren. În această secțiune, Institutul pentru Studiul Războiului va monitoriza și atacurile ucrainene cu rază lungă de acțiune împotriva țintelor de pe teritoriul Federației Rusești. Abia așteptăm să vedem desfășurându-se astfel de atacuri. Analiștii notează că trupele ruse și-au recâștigat recent pozițiile pierdute la est de Korenevo pe fondul atacurilor ucrainene continue în regiunea Kursk pe data de 2 septembrie. Imaginile geolocalizate publicate pe 2 septembrie indică faptul că forțele ruse și-au recâștigat recent pozițiile pierdute în apropiere de Olohovka, la est de Korenevo, iar institutul estimează că forțele ucrainene s-ar fi putut retrage din această așezare. Ziua 923 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 3 septembrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei, neprovocate asupra Ucrainei din 24 februarie 2022, se ridică la aproximativ 618.960 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi grele pe frontul din Ucraina, între care peste 1360 de militari, 10 tancuri, 35 de blindate de luptă și 18 piese de artilerie. Analiștii proiectului Deep State au raportat în noaptea de 3 septembrie că luptele continuă pentru Precistivka în regiunea Donetsk. Conform informațiilor detaliate, satul a fost luat cu asalt de către cel puțin 12 rachete antitank inamice. Rușii au organizat logistica în sat, concentrând până la 100 de infanteriști în el. În plus, au observat analiștii Deep State, inamicul bombardează puternic districtele Urojaine, Novodonetsk, Precistivka și Makarivka din regiunea Donetsk. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Senatul României a aprobat ieri 2 septembrie proiectul de lege al Guvernului privind transferul sistemului de rachete antiaeriene Patriot în Ucraina. 101 senatori români au votat pentru proiectul de lege al Guvernului privind transferul sistemului de apărare antiaeriană în Ucraina. 13 au votat împotrivă și alți 2 s-au abținut. Probabil printre cei care au votat împotrivă s-au numărat și cei de la SOS, adică Diana Șoșoacă, marea fană putinistă. Șefa Comisiei de Apărare a Senatului României, Nicoleta Pauliuc, și-a exprimat speranța că până la sfârșitul acestei săptămâni proiectul de lege va trece și de Camera Inferioară a Parlamentului, Camera Deputaților, care are ultimul cuvânt în adoptarea proiectelor de lege.
Pauliuc a subliniat că transferul complexului de rachete antiaeriene Patriot nu înseamnă că România va rămâne fără protecție, deoarece Bucureștiul are încă 7 astfel de complexe, dintre care 2 sunt deja în funcțiune, încă 2 sunt în curs de instalare și 3 vor sosi în curând în România. Vă reamintesc că România a decis să predea Ucrainei sistemul Patriot în luna iunie. În total, aliații Kievului din NATO au promis 7 sisteme de apărare aeriană, dar cu o zi înainte, ministrul afacerilor de externe al Ucrainei, Dmytro Kuleba, a remarcat că unele dintre sistemele Patriot promise sunt amânate. Mă bucur că măcar cel promis de către România va ajunge în Ucraina, pentru că a început școala în Ucraina și am văzut la ce atacuri mărșave asupra obiectivelor civile ucrainene, adică inclusiv școli, spitale, grădinițe, se dedau rușii. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.